Salut și bine v-am găsit la primul meu episod. Bine, nu al meu, al lui sora mea, de pe canalul ei, l-am dat. Da. Și ea o să se joace Brookhaven, eu o să mă duc. Mi-a dat mie canalul al vechi. Așa. Ea o să joace acum singură, eu o să mă duc. Pe Roblox n-are cum să veți de reclamă, nu? Da, să dați like și la ea și să vă abonați, cât mai mulți abonați să facă și ea. Și clopoțel și eu leg și... Da, mă duc până jos. Nu pot să cred că mă lasă singură să filmez acest episod. Ok, haideți să ne uităm la skin-ul nostru. Ăsta mi l-a băgat fratele meu cu coduri. E foarte frumos după câte vedeți. Da. Și nu știu ce cu sabia, iată, e frumoasă și ea. Wow, ce mașină frumoasă și șmecheră. Ok. Baconul ăsta. Ok. Așa ne ducem și noi. Ne luăm o bicicletă de asta roz, o țiman negru. Așa, gata. Și hai să ne ducem. Ok, haide. Ne facem o casă. Și după aia o să dăm, să avem un copilaș. Ia, sus acolo mai e un loc de casă. Eu să-mi fac acolo, dacă nu mai e păcat. Păi și mai fi, da, mai e. Wow, ce casă șmecheră. Da, o casă șmecheră. Da. Premiu. N-am premiu, din păcate. O să ne luăm această casă foarte frumoasă cu pomuleți. Ok. Wow. Au. Ușă stupidă. Ce știi? Ne văzut în casă, adică nu o lăsăm în roșu. Ok. Să prindem foculețul. Așa, ce drăguț. Uf, ce-am avut o zi grea. Bine, glumesc. Să luăm o carte, o citim și după aia ne băgăm la băiță. Am citit cartea, așa că o să ne ducem să facem o băiță călduță. Ok. Eu fac greșeli aici. Mi-am scos din greșeală fața și cu părul, dar e în regulă, mi le-am pus înapoi. O să ne luăm costumul de băiță. Costumul de băiță. Și să ne băgăm la baie. Bă, nu aici e baie, aici. Ce bine. Gata. Ne spălăm pe mâini. Adică, stai că eu m-am spălat în cadă, nu mai trebuie să mai mă spăl. Bă, dar cine a pus așa de aproape? Că nu pot să iau asta. Așa, gata. Schimbăm părul. Hai să-l schimbăm. E bine, este frumos cu părul acesta, dar... Wow, e fain, nu? E ca părul ei, mai că e așa, mai odornat, mai așa. Să ne spălăm pe dinți. Gata.
Uita să-mi iau haine pe mine. Stai așa că ne iau niște bijamaluțe. Gata. Bă, fratele meu, ce vrei? Ce veni și la tine la casă. Hai. Când dai bani. Nu, Sper că nu dai bani. îți dădui acces. Roommate, învață să zici roommate. Roommate. Cum ziceți voi? Scrieți în comentarii cum ziceți voi. Roommate sau acces? Cum ziceți voi? Ei zic acces. Nu știu de ce. Am două paturi. Una pentru tine, unul pentru mine. Unde vrei tu? Vreau să Aici? dorm aici. Bine, eu aici. Eu aici. Doamne, dar mă zăpăcești. Așa e și în viața reală, să știți. Mă zăpăcește de cap. Îmi fac mic. Fă-te, ești copilul meu, mă duc să dau ăla. Bă, tu ești un fel... Ia, că desenez ceva. Desenează. Vă zic ce sora mea ce desenez. Ia. Ce? Like. Scrie să like. Deci nu uitați să dați un like, un clopoțel, subscribe. Hai, treci la masă. Dar uite ce mai fac. Treci la masă. Uite de ce mai fac. Like. Hai, treci la masă. Și uite ce mai fac. Uite. Subscribe. Și coment. Comentarii. Hai, da. Te mai lasă mai faci după ce treci la masă. Aici ai masa unde te grăbești. Hai, monete. Mănânc Nu o pot. dată. Da. Ce mănânc? Da, nu putuși, da. Sunt de acord cu tine că nu putuși. Chiar sunt de acord, să știi. Nu putuși. De-aia așa să-ți dau lepticul. O să fac, sora mea o să facă și episoade în care să vă zică coduri pe Brookhaven. Da. De așa. Eu nu o să fac. Nu, îți dau mămățoi după ce mănânci. Stai că nu pot! Eu nu ai tu să fii. Nu, că eu mănânc, uite ce mănânc eu. Eu nu vreau lapte, eu nu vreau lapte. Uite ce mănânc eu. Bine că nu vrei. Eu asta mănânc. Of, mănânc chipsuri. Bagă-se de umfli. Stai să desenez și eu ceva. Stai că nu pot! Of. 7 minute filmează. Doar de 7 minute. Episoadele mele de 13. Stai că nu făcui bine. 12. Dar nu pot. Gata. Să fac niște ierbuțe. Mă ascunsă-i. Nu poți să mă găsești în viața ta. Nu pot. Hai, lasă ierbuța. Vezi că eu sunt mama. Ai grijă cu cine le pui. Auziși? Hai. Da, da. Mă găsesc. Stai așa. Unde ești, copile? Uite-te. E imposibil. Hai că e imposibil că din prima mă găsești. Hai, ai susă Bă, eu de... mai posez. Bă, Hai susă de what the culci. heck? Pune-te susă de culci. Hai, Să depulci. Dar tu cum? că sting becul. Stai să vă duc să sting și aici. Da, tu ce faci? Nu în patul de oameni mari dormi. Du-te în pătuțul mic. În pătuțul mic. Au pe dulac. Vezi că dau bani. Nu, ia stai să văd ce găsesc și eu, mă. Bă, zic ce am găsit. Bă, lasă-mă să te iau. Bă, Nana, mă lăsai. Bani. Da o locuri mașină ca milionar. Ochelari. Înapoi în casă La treci, sfârșit, că e dai bani. noapte. E noapte. Bine, gata, nu te mai primesc în casă. Nu bicicletă roz. Nu mai îl primesc în casă dacă mai face așa cu mama. Dați așa să scot și asta de copii.
perfect. E mai bine decât el. De acasă. Uite unde sunt. Sunt pe la hospital. Trebuie să ne ducem la spital, că vine nebunul ăsta și strică tot spitalul. Gata. Mai că n-avem ăla de filmat mai mult. Bine, nana, tot nu mi oprește. I-am explicat când se trebuie să oprească filmarea. E 33, 34. Bă, uite cât e. E 10 minute, mai pot să filmez. Pot? Mult? O să ne ducem să-l căutăm. Uitați, deci l-am găsit cu o femeie. Trecem cu ea. Nana, vezi, dacă nu mă lași, nu mai vorbesc cu tine. Deocamdată. Bine. Știi ce? Hai să ne vopsim părul. Vreau așa albastru. Să se urteze cu bluza mea. Știi ce? Nu mai vreau să mai filmez, dar... Nana. Stați un pic. Pa, pa, la revedere, nu uitați să dați un subscribe și un like și pa, pa.